Salut! Sunt Vadim și suntem la canalul Budget Video Maker, iar astăzi vorbim despre imprimante. Exact o lună în urmă, am făcut cadou firmei mele și am cumpărat imprimanta L6190. Este un model de top al companiei Epson și se potrivește bine afacerilor mici și mijlocii. Acest printer m-a costat 450 de euro, iar după ce l-am folosit o lună, vreau să împărtășesc cu voi experiența. Să începem! Menționez că producătorul s-a gândit la confort din toate punctele de vedere în utilizarea acestei imprimante, chiar și atunci când alimentăm printerul cu cerneală. Fiecare rezervor pentru cerneală are un sistem numit K-Lock. N-ai cum să încurci culorile când alimentezi printerul. Alt avantaj este că flaconul cu cerneală se închide singur după ce termini să alimentezi rezervorul. Nu se va scurge și nu va murdări nimic. Rezervoarele pentru cerneală sunt în față, astfel printerul a devenit mai compact și va ocupa mai puțin loc. Ca și orice multifuncțională, L6190 știe să facă multe. Pe lângă printer, scanner și copiator, aici este și fax, care nu cred că îl voi folosi. Totuși suntem în 2021. Dacă îl folosiți, scrieți în comentarii cum și unde. Conectarea o puteți face prin fir sau fără el. Consider cel mai mare avantaj că poți conecta la el mai multe dispozitive. La moment, avem 3 calculatoare conectate prin rețea la imprimantă și mereu a funcționat bine. Avem la dispoziție mai multe aplicații prin care putem printa aproape din orice colț al lumii. Epson Connect, Epson iPrint, Epson Email Print, Apple AirPrint, Google Cloud Print, Epson Remote Print Driver. Aplicația iPrint ne permite să printăm documente direct de pe smartphone. Pentru controlul imprimantei, este o interfață mobilă cu butoane și cu un ecran senzor de 2,4 inch. De pe acest ecran sunt disponibile toate funcțiile de service. Rezoluția maximă de printare este 4800 pe 1200 puncte per inch. Mărimea picăturii este 3,3 piculitre. Printează fără margini. Formatul maximal de printare a foii este A4. Viteza maximă de printare alb-negru este 15 pagini pe minut, iar color 8 pagini pe minut. Pentru printarea alb-negru se folosesc cernele pigmentate, care se usucă repede și nu se șterg când marcăm cu markerul. Capul de printare este Precision Core, datorită căruia avem această viteză bună de printare. Poate printa automat față verso. Densitatea maximă admisă pentru hârtie este de 250 de grame pe metru pătrat. Tava pentru 150 de foi este amplasată în partea de jos, iar tava din spate pentru foi cu densitate mare nu este. O singură alimentare cu cerneală ajunge pentru 7500 de pagini alb-negru și 6000 de imprimări colore, conform standardului internațional. Rezoluția maximă a scannerului este 1200 pe 2400 puncte per inch. Dispune de ADF cu tavă pentru 30 de foi, dar nu poate scana pe ambele fețe. Dispune de container pentru deșeuri de cerneală, așa că îl putem schimba singur, fără să apelăm la service. Pentru că este un model de top și s-au folosit piese calitative, multifuncționala L6190 are o garanție prelungită de 24 de luni. La prima pornire, printerul trebuie să-l alimentăm cu cerneală. Ca să se țină singur blocul scannerului și să alimentați comod printerul cu cerneală, va trebui să depuneți un pic de efort ca să-l deschideți complet. Deschidem capacul și orificiile pentru alimentare. Fiecare flacon cu cerneală este prevăzut cu o cheie specială, astfel nu veți greși culoarea. Introducem strâns flaconul în orificiul de alimentare și alimentăm. Continuăm procedura pentru fiecare culoare. După alimentare, închidem orificiile și capacul. Închidem blocul scannerului. Conectăm dispozitivul la rețea și îl pornim. Alegem limba, țara și ora. Când apare mesajul acesta, apăsăm și ținem 3 secunde butonul cu semnul întrebării. Apăsăm OK și așteptăm până se pompează cerneala. Pomparea va dura în jur de 10 minute. Apoi urmează calibrarea capului de printare. La fiecare este diferit. Doar urmați instrucțiunile afișate pe display-ul printerului.
Concluzii din experiența mea. Încă n-am avut probleme de printare, toate au fost reușite. Am citit multe review-uri și multe cuvinte de laudă pentru acest printer. Meniul este intuitiv și ușor se setează. La conectarea imprimantei la rețea n-am avut nicio problemă. Putem conecta un număr mare de dispozitive la rețea, de pe care putem da print. Imprimanta este pentru o afacere mică sau mijlocie, dar pentru un elev este prea scumpă. Elevul nu printează capacități atât de mari, iar cu necesitățile lui se descurcă orice imprimantă mai budget. Cerneala nu e scumpă, un set de culori ajunge la 1300 de lei, dar ești asigurat pentru 3 ani. Dezavantajele sunt: ADF-ul nu poate scana pe ambele părți, nu poate printa pe foi mai groase de 250 de grame pe metru pătrat. Ar fi bine să fie cel puțin 300 de grame pe metru pătrat. Doar pentru culoarea neagră se folosește cerneala pigmentată. Mulțumim și pentru aceasta. Cred că prețul imprimantei este format și din aceea că are fax, dar îl consider un lucru inutil. Principalul dezavantaj este ecranul mic. Dacă ai degete mai mari, este dificil să nimerești pe butoanele necesare. Dacă ți-a fost util acest video, o să faci plăcerea dacă vei pune un like sau dacă vei lăsa un comentariu. Și te invit să te abonezi la canal, că ne așteaptă multe video utile în viitor.